să ofer cuvântul doamnei ministru, invitatul nostru special de astăzi. Spuneam acum vreo 2 evenimente de la Bursa Litoral, când v-am oferit un premiu, că sunteți afurisită, încăpățânată și ambițioasă. Nu mi-am schimbat părerea. Așa încât e momentul să ne adresați un bun venit și vă rog, doamnă ministru. Vă mulțumesc, doamna Martin. Bună ziua, bine ne-am regăsit și la mulți ani, pentru că ne vedem prima dată pe 2011. Îmi amintesc că acum 2 ani, când eram proaspăt numit ministru al turismului, am venit aici cu un optimism extraordinar, cu speranța că vom reuși foarte repede să schimbăm lucruri importante în turismul românesc. Și pentru că se întâmpla tot la Mamaia, tot pe litoralul românesc, în principal lucruri importante în ceea ce privește turismul de litoral. Astăzi nu mai am același optimism și scurta pauză de cafea pe care am avut-o înainte să vin în această sală nu a făcut decât să îmi dea un argument în plus pentru ceea ce cred și ceea ce am concluzionat după 2 ani de încercări de a rezolva problema litoralului, și anume că șansele ca lucrurile să îndrepte aici nu sunt foarte mari. Nu aș aborda încă de la început nemulțumirea mea legată de parteneriatul pe care îl am pe litoralul românesc cu autoritățile publice locale. Aș începe prin a-mi exprima mulțumirea pe care o am pentru parteneriatul cu ANAT-ul, cu Asociația Litoral, cu industria de turism în general, cu cei de pe Valea Prahovei, Brașov, pentru că am văzut că sunteți aici. Și aș spune că multe din lucrurile pe care am reușit să le facem în acești 2 ani s-au bazat pe acest parteneriat și multe din cele care urmează să le facem nu se vor putea face fără acest parteneriat. Faptul că după 20 de ani se așteaptă ca Ministerul, în mod miraculos, să rezolve ceea ce au încurcat autoritățile publice locale și ceea ce a încurcat Autoritatea Publică Centrală, prin lipsa de reglementări sau prin reglementări haotice, prin lipsa de interes, s-au manifestat numai atunci când a fost vorba de privatizări sau de a obține un câștig din ceea ce mai rămăsese din infrastructura de turism lăsată de Ceaușescu, a dus la situația de astăzi. Sigur că după 2 ani ar trebui să avem mai puține nemulțumiri legate de lucrurile care s-au stricat în 20 de ani și ar trebui să vorbim mai mult despre ceea ce s-a făcut în acești 2 ani de când lucrăm împreună. Nu este o atitudine de curtoazie față de cei care sunt acum aici la masă, față de dumneavoastră, cei din sală. Este o realitate pe care vreau să o fac publică și pe care o voi aminti ori de câte ori voi avea ocazia. Am avut o colaborare excelentă în acești 2 ani cu cei care sunt aici, cu dumneavoastră, și fără această colaborare multe lucruri nu s-ar fi putut face. Inclusiv această chinuită lege a turismului, și spun chinuită pentru că de 1 an și ceva ne străduim să o închidem. De fiecare dată se întâmplă ba o schimbare de politică fiscală, ba o schimbare în ceea ce privește viziunea asupra facilităților care ar trebui oferite industriei de turism, investitorilor în turism, ba mai avem recomandări din partea dumneavoastră importante pe care încercăm să le agregăm cu restul legii. Ea este gata. A primit toate avizele pe circuitul extern Ministerului, dar și așa toți sunt convinsă că este perfectibilă și sunt multe lucruri pe care ar trebui să le... sau mai sunt lucruri pe care o să putem să le îndreptăm sau îmbunătățim pe măsură ce ea va fi pusă în practică. Pentru că, luând o măsură într-o parte, constați că ea are efecte neprevăzute în partea opusă.
De aceea, dacă vrem să mulțumim turiștii care vor să odihnească pe litoral, îi ne mulțumim pe cei care vor să stea în cluburi. Dacă vrem să mulțumim patronii hotelurilor în care turiștii vin și vor să se poată culca la ora 12 noaptea, îi ne mulțumim pe patronii cluburilor care vor să țină deschis până dimineața. Cred că lucrul acesta se rezolvă mai simplu, stabilind foarte clar zone în care se poate face agrement până la orele dimineții și delimitând de zonele în care vine acea categorie de turiști care dorește să se odihnească. Sau să stabilim care stațiuni de pe litoral sunt dedicate unei anumite categorii de turiști, categoria care vine să se distreze, să-și petreacă nopțile în locuri zgomotoase și să aleagă fiecare turist unde dorește să stea. Dar lucrul acesta nu se poate face de către minister, pentru că nu avem autonomia locală. Deci cerem ministerului să facă lucruri care ne convin, dar nu ne convin atunci când încearcă să reglementeze la nivel general și de principiu, pentru că se suprapune peste atribuțiile autorității publice locale. După mine, litoralul nu este nici al Constanței, nu este nici al municipiului Constanța, nici al celorlalte comunități locale. Litoralul este al României și este un produs turistic de interes național și este o zonă de turism care trebuie reglementată la nivel general, pentru că turismul de litoral nu este nici într-un caz doar în competența autorităților publice locale. Nu cred că este cineva de acord și nu s-a întâmplat nicăieri. Nu se întâmplă așa, acolo unde se practică turism de litoral în condiții moderne și care reușesc să atragă turiștii, că putem lăsa la bunul plac al unui primar felul în care se dezvoltă o stațiune, dacă vorbim de o stațiune de interes național, așa cum sunt stațiunile de pe litoralul românesc. Și faptul că așa s-a întâmplat 20 de ani este vizibil dacă ne uităm cum astăzi se construiește pe plaja din Mamaia. Până să se întrebe domnul primar dacă ministerul poate sau nu să reglementeze planurile de urbanism din județul Constanța, din stațiunea Mamaia și din celelalte stațiuni de pe litoral, ar putea să verifice de ce se construiește pe plaja din Mamaia. Și nu se construiește de ieri de azi, se construiește de ani de zile și mai mult, se construiește după ce ministerul s-a chinuit să demoleze un an de zile. În condițiile în care noi reglementăm și venim să demolăm construcțiile ilegale, primăvara trecută și din toamnă se reconstruiește exact acolo unde noi am demolat, cred că nu putem vorbi nici despre parteneriat cu autoritatea publică locală, nici despre responsabilitatea autorității publice locale în felul în care se dezvoltă turismul de litoral. Poate fi și prea mult. O dezvoltare urbanistică poate să însemne și prea mult. Și în Mamaia, părerea mea este că e deja prea mult. Sigur, trebuie întrebat și hotelieri. Dar știm că hotelierii vin și se plâng pe omorul nostru pentru că nu îndrăznesc să-i spună domnului Mazăre. Este în regulă că în această stațiune s-a construit, s-a modernizat, este în regulă că s-au creat activități de agrement care au atras turiștii, dar felul în care a fost gândită dezvoltarea a făcut ca stațiunea Mamaia să devină o stațiune de weekend, în care vin oameni cu posibilități financiare mai mari, doar pentru weekenduri, vin să se distreze, iar restul timpului, în general, sigur, nu în plin sezon, pentru că am văzut vara trecută că s-a depășit cu mult numărul turiștilor prezenți, depășea cu mult numărul de locuri de cazare declarate, dar, în general, stațiunea nu mai este atractivă pentru cei care vor să-și petreacă vacanțe aici. Dacă vrem să ne îndreptăm către acest tip de turism în ceea ce privește stațiunea Mamaia, putem face această opțiune, dar în cunoștință de cauză și să alegem ca aici să se facă doar turism de weekend. Această dezvoltare care s-a întâmplat de-a lungul timpului în stațiunea Mamaia, cred că ar trebui să se oprească. Nu știu unde mai putem construi și dacă am avut un
o dispută, un diferend cu primarul anul trecut în ceea ce privește PUZ-ul. Am câștigat în instanță anularea PUZ-ului, ca dovadă că avem dreptate. Trecând la celelalte stațiuni, acolo, nefăcându-se nimic, avem șansa că încă nu s-a stricat tot. Sigur că avem și în celelalte stațiuni construcții care s-au ridicat fără autorizație, după bunul plac al investitorilor, în deplină înțelegere cu autoritățile publice locale, iar noi, Ministerul, încercăm să curățăm. Nu este treaba noastră. Și m-aș bucura foarte mult să nu fiu nevoită să o fac eu, ca ministru. Să găsesc eu soluțiile cum să demolăm construcțiile ilegale. Lucrul acesta stă în puterea și în atribuțiile primarilor și consiliilor locale, dar nimeni nu face nimic. Așa că varianta noastră este să lăsăm lucrurile așa cum sunt și să lăsăm să se construiască după bunul plac și în apă, dacă se poate, și după interesul celor care justifică construcțiile prin faptul că ei sunt investitori, sau să găsim și forța și forța politică, să spunem, de a impune reglementări la nivel național, reglementări unice care privesc litoralul românesc, prin care să nu se mai permită construirea în zona plajelor, să nu se mai permită ridicarea de tot felul de imobile, chiar și fără autorizație, dar cu acceptul tacit al primăriilor. Deci, cel mai mult m-ar ajuta și ne-ar ajuta pe noi dacă autoritatea publică locală și-ar face treaba și nu am fi nevoit să intervenim de la București. Nu se întâmplă lucrul acesta. Dacă litoralul românesc s-a distrus în 20 de ani, s-a distrus cu largul concurs al autorităților publice locale. Iar dumneavoastră, industria de turism, cei care n-ați construit ilegal, cei care nu sunteți în categoria pe care eu am descris-o mai devreme, de așa ziși investitori care profită de faptul că au resurse financiare pentru a construi unde doresc dânsii și unde li se pare mai profitabil, ar trebui să fiți primii care să cereți socoteală autorităților publice locale. Nu știu cât putem reglementa noi de la București, dar vreau să vă spun că legea actuală nu face decât să reia, sau propunerea, reia cadrul legislativ existent. Și astăzi nu se poate construi într-o stațiune turistică, nu se poate aproba un plan urbanistic, orice documentație de urbanism, fără avizul Ministerului. Așa este dintotdeauna. Adică dinainte de a veni la acest minister, din 97. Așa stau lucrurile. De asemenea, nu se poate ridica nicio construcție, în mod legal, desigur, fără avizul Ministerului Dezvoltării Regionale și Turismului. Și așa este dinainte să vină la acest minister. Sigur că de multe ori și avizul Ministerului s-a dat cu foarte mare lejeritate, s-a dat foarte ușor, iar de cele mai multe ori nu a fost întrebat. Pe principiul că autoritatea publică locală trebuie să aibă competențe absolute. Deci, dincolo de filozofii, de cum ne place nouă să spunem și să ne auzim spunând ce trebuie, ce ar trebui să fie în competența autorităților publice locale, ce n-ar trebui să fie în competența autorității publice centrale, avem o realitate. Un litoral care se sufocă. Un litoral în care, dacă nu se intervine urgent, va muri din punct de vedere al atracției turistice. Ne bazăm pe turiștii români care, fie în mod tradițional sau obișnuit să vină pe litoralul românesc, dar și aceștia vor fi din ce în ce mai puțin dacă nu facem nimic, fie pe cei care aleg să fugă în weekend, să se distreze în cluburile din Mamaia, ăsta nu mai este turism așa cum ne dorim noi să se facă turism pe litoralul românesc și nici nu văd cum putem să intrăm în competiție cu cei care au organizat turismul de litoral, după principii după care actual și modern se organizează turismul de litoral. Ne străduim în ciuda autorităților, unora dintre autoritățile publice locale și a unora dintre cei care investesc pe litoral, să creăm un cadru legislativ care să permită o dezvoltare echilibrată a litoralului, o dezvoltare unitară, un proces de regenerare a stațiunilor turistice de litoral.
Avem un amplu program în acest moment de evaluare a construcțiilor din zona plajelor. Mă refer la acțiunea de forță pe care am inițiat-o și care constat că a sfârșit în a fi sfidată și de autoritatea publică locală și de către cei care continuă să construiască, deși noi demolăm. Mă refer la faptul că în acest moment achiziționăm strategia de dezvoltare a sudului litoralului. După cum vedeți, nu ne amestecăm peste Mamaia. Și în același timp ne străduim și se lucrează. Pe 7 februarie vom avea prima prezentare profesionistă, făcută de profesioniști, urbaniști, arhitecți, institute de cercetare, în ceea ce privește planul urbanistic al plajelor. Ca să știm exact ce fel de construcții pot fi permise pe plajă, care este zona până la care se pot edifica aceste construcții, cum trebuie să arate frontul de clădiri, primul front de clădiri din stațiunile de pe litoral, urmând ca după acest plan urbanistic al zonei plajelor, al zonelor de plajă, să facem planul de amenajare a teritoriului zonal, deci pe ATZ-ul pentru județul Constanța. Cred că numai cu acțiuni acestea punctuale, nu așa cum sunt cele prin care spuneam că ne-am străduit să scăpăm de construcții ilegale, sau acțiuni prin care investim, ajutăm autoritățile publice locale să investească și finanțăm lucrări de investiții pe litoralul românesc, nu vom rezolva problema. Este o problemă profundă cu litoralul românesc și dacă nu gândim o strategie de dezvoltare ulterioară, nu vom reuși să facem un litoral modern. Sigur, avem și varianta să uităm că avem litoral. Să ne gândim că până la urmă asta e, cine vrea să vină în aceste condiții poate să vină în continuare, să ne concentrăm pe alte produse turistice românești. Ca dovadă, în brandul turistic al României, nu am fost considerați competitivi cu produsul litoral. Deci putem și să ignorăm că avem această șansă de a fi riverani Mării Negre, să ne trimitem turiștii care mai vor să facă turism de litoral și în apropiere la vecini și să păstrăm lucrurile așa cum sunt în acest moment. Credința mea și cu siguranță că și a multora dintre dumneavoastră este că ar fi mare păcat să renunțăm la litoralul românesc și să abandonăm lupta de a-l readuce la un nivel, la un standard care să-l facă atractiv în aceste condiții și competitiv în acest moment cu alte țări care au litoral și care au reușit să facă mai bine decât am făcut noi până acum. Partea pozitivă, că sunt și părți pozitive, dar și introducerea, recunosc că a venit exact pe starea de spirit cu care am ajuns eu la Constanța, aflând ce se întâmplă cu toate acțiunile noastre, la care s-a adăugat și informarea rapidă cu privire la starea plajelor din Mamaia. Dar partea pozitivă este că anul trecut am avut o creștere de turism, creștere raportată de Institutul Național de Statistică, de 5,8%. Știm cu toții că aceasta nu este creșterea reală, pentru că una e ce raportăm și alta e ce se întâmplă în realitate. Și dacă litoralul românesc, să spunem că nu este neapărat locul în care se întâmplă acest fenomen la cote maxime, și anume evaziunii fiscale, în ceea ce privește agroturismul în zona de munte, știm că există aproape generalizat fenomenul de evaziune fiscală. La fel, pe litoral, nici măcar nu vreau să întreb ce procent, ce grad de ocupare veți raporta, pentru că, în mod sigur, nu va corespunde cu raportările pe care le-au făcut Inspectoratul Județean de Poliție,
Nu putem doar să cerem statului. Trebuie să începem să respectăm și reguli. Nu, în județul Constanța aud că nu sunt bani pentru turism. Câți bani se încasează din taxa de turist? Banii aceștia ar trebui să ajungă la autoritatea publică locală pentru investiții în infrastructura turistică și promovare. Și am fost de acord ca asociațiile de dezvoltare și promovare să fie consultate și să decidă cu privire la destinația acestor fonduri. Pentru că, în mod cert, avem mai multă încredere, știu să avem mai multă încredere în aceste asociații decât în autoritățile publice locale. Pentru că își cunosc mai bine interesul industriei de turism decât înțeleg să respecte acest interes autoritatea publică locală. De aceea, cred că șansa pe care noi, Ministerul, avem de a reuși totuși să impunem niște reguli pe care nu le facem pentru Minister și sigur nu le fac pentru mine. Mandatul meu de ministru mai durează cât mai durează și apoi vă vizitez ca turist. Toate încercările de a pune ordine în turism le facem pentru a schimba soarta turismului românesc. Și cred că aceste încercări au mai multe șanse să fie reușite dacă lucrăm cu industria. Sigur că avem și doamna Martin știe, pentru că discutăm foarte des, în general, în administrație și locală și centrală, cei care lucrează au impresia că le știu pe toate. Au impresia că știu mai bine cum e cu turismul decât reprezentanții industriei turistice, așa că avem și noi o mică luptă internă prin care încercăm să obișnuim pe angajații Ministerului că orice decizie am vrea să luăm legată de turism, sigur, e mult mai bună dacă vă întrebăm și dacă ne consultăm, decât o gândim noi în laboratoarele Ministerului. De aceea supunem atenției dumneavoastră, sigur, prin reprezentanți, nu putem să facem altfel, prin reprezentanți inițiativele pe care le avem și sperăm ca propunerile dumneavoastră să reușim să le preluăm în cea mai mare parte. Atâta vreme cât, desigur, ele nu sunt contradictorii, pentru că și interesele noastre câteodată sunt contradictorii. De 2 ani se investește în turism și nu se investește puțin. Am bugetul pe 2009, 2010 și 2011. Am avut investiții de aproximativ 40 de milioane de euro în fiecare an în infrastructura de turism și vom avea și în acest an. Concentrăm investițiile pe celelalte programe către zonele potențial turistice, stațiunile turistice și încercăm să sprijinim autoritățile publice locale în a-și finanța proiectele de investiții pe care le au și chiar și aici la Mamaia, cu toată încrederea în autoritatea publică locală, în primarul Constanței, finanțăm un ponton, să sperăm că e bine amplasat, prin care vom putea sau se vor putea organiza croaziere chiar plecând din stațiune în vara viitoare. Sunt și alte proiecte de investiții pe litoral. În 2011, aproape că nu este localitate, nu spun doar stațiune turistică, în care să nu avem un proiect major de investiții, numai că lucrurile durează mult și foarte mult aici. Primăriile sunt cele care trebuie să deruleze procedurile, noi doar asigurăm finanțarea. Așa că un an de zile nu am vrut să facem aproape nimic în sudul litoralului, pentru că abia și-au terminat licitațiile. De aceea este bine câteodată să mai existe și intervenția Ministerului, pentru că se mai pot urgenta procedurile. În partea de promovare am promis, și mă țin de cuvânt, veți avea promovare pentru programele dumneavoastră din 2011, programele asociațiilor de dezvoltare și promovare, Asociației Litoral, patronatelor. Ne ajută și pe noi foarte mult că dumneavoastră construiți, practic, creați aceste produse turistice, ne ajută foarte mult că le gândiți, noi vă ajutăm să le promovați. Vom lucra la clipuri în așa fel încât să respecte condițiile pentru a accesa fonduri europene, pentru că promovarea se va face prin fonduri europene.
aveți toată susținerea și ceea ce am promis, finanțare pentru promovarea acestor programe pe care le veți lansa și în 2011, vom asigura. De asemenea, intrăm într-un amplu proces de promovare, o amplă acțiune de promovare bazată pe cheltuirea fondurilor europene. Avem brandul turistic, vom promova din acest an pe canale externe, internaționale, de televiziune, pe canale interne de televiziune, pe radiouri, turismul românesc, produsele turistice românești și sperăm ca aceste investiții să-și facă un efectul văzut rapid, pentru că probabil că și anul acesta se vor mai vedea efectele crizei economice, dar promovarea este un mijloc de a depăși efectele crizei economice în turism și sperăm ca eforturile pe care le vom face, sigur, ne ajută foarte mult că banii sunt din fonduri europene, chiar să crească turismul românesc cu 2011. Ne bazăm și pe ce s-a întâmplat anul trecut. Cam acestea ar fi lucrurile pe care mi-am dorit să vi le spun la început. Probabil că pe măsură ce ceilalți vor lua cuvântul, voi mai avea precizări de făcut. În orice caz, puteți conta pe minister și puteți conta pe parteneriatul cu mine, pe implicarea mea. Nu există, nu am alt scop și nu am alte obiective ca ministru al turismului decât să fac acest sector să funcționeze și să putem să exploatăm resursele de turism pe care le avem în așa fel încât să ne putem mândri că turismul aduce o contribuție importantă la produsul intern brut. Vă mulțumesc!